Salutare, dragi prieteni! Bine v-am găsit la un nou episod din emisiunea Informații prețioase din învățământ cu proful de sport. De această dată am ales să realizez acest episod din mijlocul naturii și se poate observa cât de minunată este această natură pe care ne-a oferit-o bunul Dumnezeu. Și, desigur, aflându-ne în perioada mini-vacanței de iarnă, din cadrul mai multor județe din România, printre care și municipiul București, țin să le doresc tuturor elevilor și dascălilor o mini-vacanță plăcută, o mini-vacanță în care să se bucure alături de cei dragi de această frumoasă zăpadă și, desigur, de această vreme minunată, o vreme pe care o putem primi cu brațele deschise și o vreme care ne permite să ne plimbăm în aer liber alături de cei dragi. Nu uitați, perioada 17-21 februarie 2025 este declarată ca fiind săptămâna de mini-vacanță pentru mai multe județe din România. După această săptămână, în perioada 24-28 februarie 2025, celelalte județe care au mai rămas din România se vor bucura de această mini-vacanță de iarnă, mini-vacanță atât de benefică pentru elevi și, desigur, pentru cadrele didactice. Cu această ocazie vă doresc o mini-vacanță plăcută tuturor, să vă bucurați de această frumoasă perioadă, să vă bucurați de ceea ce ne oferă natura prin bunul Dumnezeu și nu uitați că vă dau întâlnire și data viitoare, tot aici pe canalul de YouTube Proful de Sport, cu un nou episod din emisiunea Informații prețioase din învățământ cu Proful de Sport. Să auzim numai de bine, Doamne ajută!